Salutare, Pipă, și bine v-am găsit la un episod în FIFA 17, cariera noastră cu Stuttgart. Bă, am avut ceva probleme cu PC-ul în ultima perioadă și mai ales cu înregistrările, de aceea n-am prins perioada de transferuri filmată, s-a filmat foarte prost. Și a zis ce am făcut, am bătut pe ăștia de la Nuremberg, la 3-0, frumos, elegant. Și să vă arăt ce transferuri am făcut. Bă, l-am luat pe atacantul de la Ajax, pe Dolberg, puștiul nostru cu super potențial. Stau să ajungă bun tare, 4 stele weak foot și 3 skill moves. La 19 ani 6.2 destul de înalt. L-am mai luat și pe Dani Ceballos, proaspăt transferat la Real Madrid. Mijlocașul ăsta o să fie forță în fix ce ne trebuie. Poate să joace CM, LM, CDM și CAM. Ne-am întâlnit și cu un fundaș de bandă, e vorba de Alex Vidal, fundașul celor de la Barcelona. Ei nu prea cu el, dar las, pentru mine e foarte, foarte. Hai să avansăm și să începem și primul meci, să jucăm cu Cila St. Pauli, dar avem categoric o revanșă de luat în fața lor și hai să-i bate. Începe și meciul de pe AI Vilain cu Demență și la St. Pauli, bă, chiar trebuie să se bate, bă, n-avem timp de stat. Am avut și în pasta, dar a fost fapt. Dani Ceballos, Maxi Lopez la Maxim. Sim pentru Santimina, care vede pe Alex Vidal că urcă. Alex Vidal urcă, pasează Santimina, Santimina la Maxi Lopez. Vedem pe Santimina și de posedat foarte ușor. Da. Se pare că n-am scăpat de cine era, cel mai mult frică, deschis ăștia scorul, da, super tare. Dani, pentru, Dolberg, de pe Santimina că pleacă, Santimina. Găsește un spațiu pentru Mane, de ce ți-ai prelungit toi Mane în așa mult? Vai, când am avut și noi ocazie, nu profităm. Dar păi de ce? Bă, băieții noștri sigur că eu să bat, bine, pentru Ceballos. Dani, urcă Dani. Înceapă și cu Dani, da, nu iese. Și nici pasa lui Santimina nu iese. Și a venit ceva jucător accidentat? Ok, a întors arbitru faza. Nu cred! Direct Dolberg! Ai, da capul! Ok, o să intre, te rog. Bye. Santimina, ești terminat, ești terminat, ești terminat. Bine, cam schimb. O, jucăm și noi pas, Maxim? A șutat, nu știu. Era și unghiul prost oricum. Și cu Santimina ai viteză. Dar nu contează. Înge la mare. Aaaa, tu ca să șuteze, bă. Bă, dai doar 1-0, mă, frate. Ce se întâmplă? Ne faci un gol. Nu! Am zis că e doar 1-0 și direcție m-a dat ăsta 2-0. Bine, Daniel a văzut pe Nistoacă, pleacă Nistoacă, vede pe Terod. Terod trece de primul, șutează Terod. Ce apără? Direct, ați văzut cum ăștia spirați, ce sistem au la... Dani, pentru Terod, nu din întoarcere. Ok, e slab, e slab, e slab. Dacă n-au respins bine. Nu, de ce nu noi? De ce nu câștigăm noi nimic? Hai, Max. Ah, fără cuvinte, am scăpat nici controllerul. Băi, nu cred. Fără cuvinte, după meciul cu St. Pauli, luăm caftea la vieții și... Pe în jur,
4 săptămâni. Ok. Nu e grav, nu e. Pe mici cu AOE, bă, și nu știu pe ce loc sunt. Vedem AOE pe 14. Hai să simulăm meciul cu AOE. Hai să vedem ce se poate întâmpla. Să accidentează Ghincec. O să rămân frat atacanți, frate, serios. Hai să-i dăm skip. Nu. Motorul meu este acasă cu cei de la Heidenheim. Hai să simulăm. Dar bă, luna asta e cam sărăcăcioasă și o să simulez până aici. Da, hai să vedem ce am făcut. Am pierdut cu Miunhăn ăștia, băgam și piciorul. Pe Hanover am bătut cu 1-0, ok. Un egal și suntem pozitivi, încă unul. Simulăm și cu Würzburg, bă, nu știu dacă e ceva de cap la să dăm rapid 3-1. Santimina dă 2 și când joc eu cu el, Tislav și Dolbergul, hai că e. Braunschweig ăștia sunt pe 15, ar trebui să nu avem nicio problemă cu ei, trebuie să-i batem. Sigur. Dăm skip și 2-2. Sandhausen ăștia sunt pe 16, deci eu zic că nu e nicio problemă. Dacă simulăm... Nu a dat Santimina gol din minutul 1. Păi de ce? Hai, simulăm 4-1, mai doi Dolberg ofori. Ho, avem deplasare cu Fortuna Düsseldorf. Nu sunt ei deloc buni, frate. Chiar dacă e așa mare diferență. Nu chiar așa mare diferență. 5 puncte, nu știu. Oare să le arătăm noi care și nu știu. Cine se mai tare după lumea? Le dăm în castea, dar nu. Să le dăm maxim de la 180 de metri. Ah. Încă un corner avem, centrăm la scurt. Numai la scurt, nu centrăm bomba ta. La Maxim, Maxim. Nu este schema, dar șutează bine. Ai, ce ocazie avem în primele minute cu Fortuna Düsseldorf. Al treilea corner consecutiv. Centrăm bine. Și Alex Vidal își sparge capul mingii și pune mâinile în cap. Dar cum să lovești, frate, mingea în halul ăla? Da, ni se bate. Bun, pierde mingea într-un mod super. Și recuperează Maxim pentru el. Și dă pasul Santimina. Santimina dă de la 30 de metri și ce gol dă Santimina! Uai, și-au revenit băieții mei, oare? Ce? Ce ai făcut, mă, nene, mă? Mă, am dat gol. Nici nu vine să cred, am dat gol. Cred că n-am mai zis. Dolberg, Dolberg, prinde pe contraatac, Dolberg, Dolberg. Șutează Dolberg și este la fucking zero. Cu ocupanta locului meu. Vedeți, mă? Vedeți, mă, ce înseamnă șpagă în Bundesliga, dai? Dai un ban și ești locul întâi. Așa când joci, ești pielea. Mane, wow, ce șut nesperat, bă, n-am crezut să mă întâmplă nimic și direct 3-0? Bă, da, frate, zici, pe bune, că am crezut așa ceva. Așa gol? Deci cel mai frumos gol? Nu le mai citesc numele ăstora că sunt prea încurcate și, bă, s-a terminat prima repriză. Nu prea au mai fost chizi în afară de golurile pe care le-am dat. Minunatele goluri pe care le-am dat, că n-am jucat așa în viață. Maxim, șutează cel de la distanță, băi, am așa o sete să dau gol cu Maxim de la distanță. Gata, mă. Pot să mă duc la
conducător, cer un contract mai mare și dacă nu iau prima ofertă de la o echipă mai puternică și că ce n-are. Bă, se termină și a doua repriză din meciul cu liderul. I-am surclasat pe ăștia, scor 4-0, așa ce? Mergem înainte și avem următoarea partidă cu cei de la Bielefeld. Bă, ăștia sunt pe locul 8 și chiar vreau să joc cu ei. Am ajuns la 2 puncte distanță de cei de la Düsseldorf și... Na, nu strică locul întâi. Alex îi da și viteza lui. Îl vede pe Dolberg, Dolberg prea bine. Dar mai are 4 fundași lângă el. Se debarasează de ei și reușește pasa pentru Dani Ceballos. Ceballos intră în careu, pasează Dolberg, de la Dolberg la Vidal. Vidal pentru Santimina care ratează incre fucking dibil. La Dolberg, Dolberg. De ce Santimina greșește mereu pe asta? Cumva vrei prietene să te schimbi? Da. O primă repriză foarte slabă, a avut și câteva ocazii, în rest, na, și noi, de fapt, ce pot avem niște ocazii? Penalti! Domnul arbitru! Ce, trageți de timp, țăranilor, vă convine scorul? V-a plătit aia de la Düsseldorf. Tu vă nas. Scapă, Dolberg, scapă! Nu mai ține căcătule nimic. Văzut, mă, ce l-a ținut ăla, văzut? Dolberg, ridică-te, nu te mai vreau accidentat. Până una alta, Maxim! Își bate joc, nu... Mane... Nu-ți bătea joc, nu-ți bătea joc! Recuperează-o! Santimina, Santimina, Santimina... Ce-ți te-am bucat? Și de ce Dolberg ieși în afara terenului? Nu, întoarce-te de vreme înapoi... Iată, s-a pus în fund, frate! Hai, tati, sus! Hai, tati, sus! Hai tati, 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 aleargă, aleargă, tu știi ce pământ, tu știi ce pământ. Merea mai departe, bă, mergi cu Fürth, bă, eu zic să simulăm ăștia pe locul 10, nu cred eu că ne-ar face o problemă. Au luat bătaie de la München, dar au bătut pe Braunschweig, da, și ne bat și pe noi. Da. Mergi cu Union Berlin, locul 3, hai să-i batem, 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 batem. De la Maxim, Santimina, Santimina, Odalana, rog, trebuie să duce înainte, nu? Nu dă pas, bun! Hai, mă! Ce dai, mă, în fundul ăla? Sună foarte greșit. Bine, fuge Santimina ca un rod. Nu are cu ce juca și dă pasă și nu dă gol. Fain, mă. Fain, mă. Maxim! E în Kimpembe, recuperează fain. Urcă Santimina, hai, mă, pe asta n-ai cum să o ratezi. Oane, pe asta n-ai cum să o ratezi. Cum, bă, cum, bă, cum soarta zeii greci, greco-romani și... și ruși și Stalin și Putin și... Te rod! Uai, are și el odată, frate, și-o pe poartă-i bară aia. Dani Ceballos la te rod... Hai, Maxi, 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 Maxi! Nu, nu vine nimeni la pas. Nu facem nimic. Suntem pe...
mâine, s-am terminat. Te rog, du-te bară, frate. Ce frate cu noi? Deci nu înțeleg. Când jucăm bine, când nu jucăm bine. Când avem un șupăbar de domeciu ăla gol și câștigăm 1-0. Dar atări ca astea de n-am avut în viața mea. Degajăm pentru frumusețea acestei partide care s-a terminat fără să dăm gol. Sau nu s-a terminat în gol? Sau nu? Și dăm lovitura pe final? Dăm? Ori reușim să... Nu reușim nimic, suntem fix. Avem și meci cu Bochum pe care simulăm. N-are o să mă joc vreun meci, zic că suntem direct calificați în Bundesliga. Am și bătut cu 3-1, s-a terminat Sebaio și Kimpembe. Ultimul meci cu Cazuri o să simulăm. Se încheie sezonul și... după locul 2, cred că e promovare automată. Nu știu, sigur, mi-a dat cu verde. Închis pe clasament. Și... na. S-a accidentează Dolbe. Nu cred! Ia treia oară! Fucking skip și 0-0. Evident, terminăm pe 2. Bă, aici s-a terminat sezonul ăsta. Am promovat cu Stuttgart pe locul 2 la 4 puncte de Düsseldorf, chiar dacă i-am bătut în meciul direct. Santimina a ieșit goalgetter, se pare 13 goluri la egalitate cu Fjellkrug de la Hannover. Și cam atât, bă, fraților, să-mi ziceți ce să mai transferăm la începutul sezonului din Bundesliga, când o să dăm de grei Bayern München și Borussia Dortmund. Bine, pe lângă Bayern Leverkusen și Gladbach și Leipzig, care o să ne dea cu terenul în cap, și mă rog, celelalte echipe, Köln, Ingolstadt și bla bla bla. Dar până atunci, eu sunt Doru și v-am pupat. Ceau!